Dă ăsta roșu la o parte. Păi cu ce să închide? Nu se închide. Închide. Da-mă până la ce? Dă-mă până la urmă! Nicolina, fii atent. Dă dracu geanta asta încoace, că nu știu. Să spede, dă geanta asta încoace. Mamă, care m-ai făcut și să-mi bat. Taci! Ce? Eu tu drept, fii atent. Să te iau geanta. Nu o iau și nu fac nimic. Stai! Nici nu mă mișc. Băi, oameni buni. E un tigru în fața... Că-i tigru în fața lui liftului. Mă, nu mi-arde de glume, n-au zis că e un tigru în față, este stăpiți la cap în gură cu interviul mamii voastre. Să nu fie nimeni. Așa glume proaste în gura care a avut gluma asta. Băi! E cineva? Cât de prost, bă, ce disperat după interviu. E cineva? Băi, cineva? Alo? Tirați-ai dracu cu glumele voastre proaste! Nicolina, ascultă-mă, încet. Nu se sperie, deci nu ies decât dacă îmi zic cu ochii închiși. Ce crezi că să mergi? Eu că stăm aici, hai să ieși, fii atent, stai așa. De capul meu, că tu ești... Mamă, și vreau să-l văd. Tu ești mai mic, eu sunt mai înaltă, îi țin eu aici în sus cu geanta. Dacă ești tu înainte, te duci tu înainte, uite așa și vin și eu după tine. Uite așa, stai să ți Păi tu ce faci aici? Cu cine rămâi? Stai puțin. Lasă-mă, mă, că rămân eu cu el, mă, că... Stai, bine, ies încet, ies încet. Uite, țin eu geanta asta. Ies încet, Nicolina, nu țipa. Nu țipa. Taci, ușor. Ies încet. Bravo, băiatul, bravo, bravo. Bravo, băiatul, bravo. Bravo, băiatul. Hei! Cineva la lift? Bravo, băiatul, bravo. Bravo, băiatul. Bravo, băiatul. Bravo, băiatul. Băi! Alo! Băi, gata cu gluma, băi! Băi! Două ei de glumă, gata! Ce fac, Doamne, cu toate acestea? Lasă-l, că luat. Ce-a luat-o, mă? Lasă-l. Ce, mă, gata? Hai că pleacă. Tigru la ușa. Tigru, dracu, nu era pisica. Nu pot să cred așa ceva, nu pot să cred așa ceva, deci nu pot să...
sunteți la Zmerița, totul a fost o farsă. Și ca să-mi văd ferițele la el. Felicitări, Liviu, totul a fost o farsă. Felicitări. Ai fost la... Știți cum sunteți? Minunați! Sunteți colosal! Vă așteptați să și mor, nu? Tensiunea, cum stai cu tensiune? Bă, glumele astea nu se fac. În primul rând e animal sălbatic. Și ne-a de asta a fost un dobitoc. Poți să te uiți aici, ești la râzme. Băi, nu da, Viața mea! Stai, Viața mea! stai că era să fie... Tu care mă respectai pe mine, vrei să mă dai la triglu?